Este o zi foarte însemnată pentru două inimi rugătoare, pentru Maria și pentru Dumitru. Ați hotărât ca de astăzi înainte să vă uniți inimile dumneavoastră, să bată la fel, să pășiți într-un pas cu noroc, să aveți numai bucurii, multă sănătate și multă dragoste. Noi vă zicem așa: ați așteptat de o vreme încoace pașii să vi măsurați, să fiți o viață lungă împreună și de părinți, de nași, nici când să nu uitați. Să răsune marșul pentru mire și mireasă. Să intre mai frumos! Dumitru și Maria, de astăzi înainte alături de dumneavoastră, ați hotărât să vă luați o pereche de nași, părinți de suflet, părinți spirituali, ce pe parcursul vieții vor fi alături de dumneavoastră și la bine și la greu. Noi vă urăm ca nașii dumneavoastră să fie alături de dumneavoastră, iar dumneavoastră alături de dumnealor. Să le purtați stima și respectul și să le stimați. În această seară, haideți să întâmpinăm, să vină alături de firii dumnealor, mulți stimații nași. Pentru nași să răsună marșul, să întâmpinăm cât mai frumos. Stimaților nași, alături de dumnealor, să le susțină pe parcursul acestei minunate sărbători, este și oastea nunilor. Celor le zicem bună seara și bine ați venit, să vină oastea nunilor alături de miri și alături de nași. Noi vă zicem bună seara și bine ați venit pentru oastea nunilor.
Iată că au venit și nașii și oaspeanul lor, care nu mai sunt pe parcursul, o să-i întâmpinăm tot atât de bine și frumos. Acum am vrea tradițional să fie semnați mulți stimații nași cu acele prosoape și buchete frumoase. Rugăm obicei și îndruștele să se apropie de nași și să fie semnați. Cu stimă și mult respect pentru nași. Deja și nașii sunt semnați, cu adevărat sunt nași alături de firii lor și dea bună Dumnezeu, multă sănătate, mult respect din partea fiilor. Și acum a venit momentul să întâmpinăm și să zicem că mândri sunt și gospodari să ne trească socrii cei mari. Să răsunem așa pentru dumneavoastră. Pentru socrii cei mari.